Și binecuvântat să fie Dumnezeul nostru Tată împreună cu Domnul Iisus și Duhul Sfânt, pentru că suntem la o zi de sărbătoare. Vă mărturisesc pentru că era cumva lucrurile altfel gândite, dar toate lucrurile le luăm ca din mâna lui Dumnezeu și în seara aceasta, parcă din toate lucrurile care Dumnezeu a rânduit și le-am auzit, parcă aș vrea să spicuiesc. Sunt atât de frumoase lucrurile care ne s-au adus la cunoștință și aș vrea să spicuiesc din ele încât să ne întărim. Și pentru că suntem la o zi să zicem, o zi în care, așa cum amintea fratele Peter, o zi în care ne readucem aminte de lucrarea aceasta care care Domnul Iisus a instituit-o. Aș vrea să citesc din Luca, din capitolul 7. Vă mărturisesc lucrurile în așa fel încât am zis, le iau așa din mers și mă rog ca Dumnezeu să mă călăuzească, ca Dumnezeu să binecuvinteze seara aceasta și câteva lucruri. N-am pretenție, ci doar câteva lucruri în care vă reamintesc că câteodată îmi place să cred că ca și biserică, ca și slujitori, ca și oameni care participăm la oaltă, la sărbătoarea aceasta, de multă vreme le cunoaștem, doar n-am să fac altceva decât să readuc aminte și să vă reîmprospătez cunoștințele pe care voi le aveți. Amin. Citesc de la versetul 17 din Luca 22. Ziua praznicului azimilor în care trebuia jertfite Paștele a venit și Iisus a trimis pe Petru și pe Ioan și le-a zis: duceți-vă de pregătiți Paștele ca să mănânc. Unde voiești să pregătim? L-au întrebat ei. El le-a răspuns: iată, când veți intra în cetate, va ieși înaintea voastră un om ducând un ulcior cu apă, mergeți după el în casa în care va intra și spuneți-i stăpânul casei: învățătorul îți zice, unde este odaia de oaspeți în care să mănânc Paștele cu ucenicii mei? Și are să vă arate o odaie mare de sus, așternută, gata, acolo să pregătiți Paștele. Ei au plecat și au găsit așa cum le spusese el și au pregătit Paștele. Când a sosit ceasul, Iisus a șezut la masă cu cei 12 apostoli, el le-a zis: am dorit mult să mănânc Paștele acesta cu voi înainte de patima mea, căci vă spun că de acum încolo nu voi mai mânca până la împlinirea lor în împărăția lui Dumnezeu. Și a luat un pahar, a mulțumit lui Dumnezeu și a zis: luați paharul acesta și împărțiți-l între voi, pentru că vă spun că nu voi mai bea de acum încolo din rodul viței până când va veni împărăția lui Dumnezeu. Apoi a luat o pâine și după ce a mulțumit lui Dumnezeu, a frânt-o, le-a dat-o zicând: acesta este trupul meu care se dă pentru voi, să faceți lucrul acesta spre pomenirea mea. Tot astfel, după ce au mâncat, a luat un pahar și le-a dat zicând: acest pahar este legământul cel nou făcut în sângele meu, care se varsă pentru voi. Amin. Ocupați locurile. Slăbim pe Dumnezeu că este minunat și că putem sta în seara aceasta într-un mod deosebit. Și pentru că am ales să vorbesc din Luca, ascultând frații, îndemnându-ne că Domnul Iisus își dorea, ne dorim noi lucrul acesta. Domnul Iisus spune în textul acesta că și-a dorit mult să mănânce Paștele. Câți dintre noi în alergarea pe acest pământ ne dorim să stăm la masă cu Domnul Iisus? Ne dorim atât de mult, așa cum dorința Domnului Iisus, le spuneau ucenicilor: mi-am dorit mult lucrul acesta, pentru că nu-l voi mai face decât în împărăția mea. Aici sunt niște lucruri pe care le cunoaștem, le vedem așa din perspectiva dorinței Domnului Iisus. Ce dorință avem noi? Din perspectiva promisiunilor care le-a făcut Domnul Iisus acestor ucenici, spune: îl voi bea în împărăția mea. Și el le făcuse în altă parte o promisiune:
este de trebuință să mă duc la Tatăl, să vă pregătesc un loc. Pentru că este de trebuință, asta înseamnă că era ceva necesar. Și în seara aceasta n-aș vrea nimic altceva decât să vorbim despre Cel ce s-a dus la Tatăl, despre Domnul Iisus care le spunea ucenicilor în textul acesta și în alte texte, și în Matei și în Marcul, în care spunea, când a venit ceasul, a șezut la masă cu ucenicii lui, a luat o pâine și după ce a mulțumit lui Dumnezeu, a dat-o ucenicilor, spune, mâncați toți din ea. Asta înseamnă unitate. Întotdeauna la cina Domnului sunt câteva lucruri pe care ne apropiem și când luăm toți din această azimă, asta simbolizează unitate. Doamne, ajută-ne întotdeauna să fim în unitate și lucrarea lui Dumnezeu să face în unitate. Lucrarea lui Dumnezeu nu se face de unul singur și nu se face cumva în așa fel încât să spun, se poate și fără El. Întotdeauna am spus, nu se poate fără El. Poate că dacă ne-am pune problema aceasta în care se spune, nu se poate fără El, altfel am face lucrurile. De ce? Pentru că spune Apostolul Pavel în Romani, noi suntem mădulare unii altora. Asta înseamnă că fără El eu sunt mai slab. Eu fără El sunt, cumva lipsește ceva din trupul lui Hristos. Așa trebuie să vedem lucrurile ca și copii ai lui Dumnezeu și ca unii care vrem să ajungem în împărăția lui Dumnezeu. Cred că din locul acesta, dacă voi întreba pe cine, vrei să ajungi în împărăția lui Dumnezeu? Niciunul nu va spune, eu n-aș vrea să ajung în împărăția lui Dumnezeu. Toți vrem să ajungem. Dar ca să ajungem, ne trebuie modelare, ne trebuie să ne lăsăm modelați de cuvântul lui Dumnezeu. Nu noi. Cumva, întotdeauna îmi spun, când mă uit în cuvântul lui Dumnezeu, întotdeauna spun, eu trebuie să-mi schimb viața și se vorbea chiar la timpul de rugăciune, chiar în Romani, în capitolul 12:2, versetul care ne vorbea despre lucrurile acestea, de a ne schimba, de a ne noi în mintea noastră. Eu trebuie să mă schimb. Eu trebuie să-mi schimb viața mea și să o pun în rânduială după cuvântul lui Dumnezeu dacă vreau să ajung în împărăția lui Dumnezeu. Și de ce este de trebuință să ne împărtășim, reamintea și lucrurile și poate că trăim timpuri și care spune nu mă pot. Și e un cuvânt așa de minunat care eu îl citesc în Evrei, că tot s-a citit în Evrei, în capitolul 4:14, spune așa de frumos, ca să înțelegem mai bine cuvântul lui Dumnezeu sau mai bine să ne raportăm, astfel fiindcă avem un mare preot însemnat care a străbătut cerurile pe Iisus, Fiul lui Dumnezeu, să rămânem tari în mărturisirile noastre, căci nu avem un mare preot care să n-aibă milă de slăbiciunile noastre, ci unul care în toate lucrurile a fost ispitit ca și noi, dar fără păcat. Să ne apropiem, dar cu deplină încredere de scaunul Harului, ca să căpătăm îndurare și să găsim har pentru ca să fim ajutați în vremuri de nevoi. Să ne apropiem cu deplină încredere. Avem un mare preot. Când vorbim despre Domnul Iisus ca mare preot, după rânduiala lui Melchisedec, imediat mă duc în Geneza, în capitolul, să nu greșesc, capitolul 12, vedem pe omul acesta, în capitolul 14, de la versetul 18, spune așa de frumos, aici îl vedem pe Avraam venind de la luptă. Și întotdeauna îmi imaginez că și noi, ca și copii al lui Dumnezeu, venim din lupta aceasta care o avem zi de zi. Noi nu trăim pe pământul acesta fără lupte. Aici avem diferite lupte, numai că Dumnezeu să ne dea înțelepciune și să ne ajute să luptăm, așa cum se amintea la timpul de rugăciune, să luptăm lupta cea bună a credinței, să apucăm viața la care am fost chemat, adică lupta cea bună. Înseamnă că sunt și lupte rele? Da, sunt și lupte rele și Dumnezeu să ne ferească să luptăm. Spune că noi nu trebuie să luptăm unii împotriva altora. Noi nu mai avem de luptat împotriva
cărnii și a sângelui în Efeseni, capitolul 6, ci avem de luptat împotriva duhurilor, împotriva căpeteniilor, împotriva lucrurilor care sunt în văzduh. Atâtea lupte pe care le avem și îl văd pe Avram, venea de la o luptă și Dumnezeu i-a dat biruință. Întotdeauna îmi spun, din lupta pe care o avem zi de zi, Doamne, dă-ne biruință. Dă-ne biruință așa cum i-ai dat lui Avram și în care Melsedec face un lucru minunat. În Geneza, în capitolul 14, cu versetul 18, Melsedec, împăratul Salemului, a adus pâine și vin. El era preot al lui Dumnezeu celui preanalt. Ce a adus? Întotdeauna mi-am spus, de ce Melsedec lui Avram, eu nu i-a adus altceva. Nu i-a adus cum se întâmplă anumit oameni în țara noastră cu sare și pâine. Melsedec aduce două lucruri pe care întotdeauna când mă uit aici îmi aduc aminte că sunt lucrurile pe care Domnul Iisus le-a luat de la masă și a luat pâine și vin. Astea sunt două elemente care încă de aici se vorbea despre Domnul Iisus, despre jertfa Domnului Iisus, despre marele preot, spune cuvântul lui Dumnezeu și am citit din Evrei aici în care spune, noi astfel fiindcă avem un mare preot însemnat care străbătut cerurile pe Iisus, Fiul lui Dumnezeu. Un mare preot care a străbătut toate lucrurile, a venit la noi și s-a adus, spune cuvântul lui Dumnezeu, pe sine ca jertfă. S-a adus pe sine pentru că în Vechiul Testament era lucrurile acele care marele preot în odaie de sus nu intra decât, în acea încăpere nu intra decât o dată pe an. Și a intra acolo trebuia mai înainte de a intra să aducă jertfă pentru el însuși și pentru popor. Lucrurile, dacă am citit, cred că cu toți am citit lucrurile pe mine întotdeauna mă înspăimânta, pentru că erau făcute în așa fel încât marele preot purta la picioarele lui doi clopoței. De ce purta acei doi clopoței? Îi purta pentru că dacă intra acolo și erau doi tineri, să spunem, tineri care, dacă s-ar fi întâmplat, el întotdeauna când intra dincolo de perdea, nu putea intra fără jertfă pentru popor și mai ales pentru el însuși, pentru el să aducă jertfă. Și el întotdeauna, spune în Vechiul Testament, el trebuia ce să facă? Din picioare să dea, pentru că să audă, pentru că dacă nu se mai auzea clopoței, înseamnă că Dumnezeu îl nimicea, înseamnă că nu mai putea ieși de acolo și n-avea voie să intre acolo nimeni. Și trebuia spunea că avea niște verigi în care să-l agățe cu două lucruri care foarte lungi, să-l agățe și să-l tragă. Adică lucrul ăla mă înspăimântă pe mine întotdeauna când citeam în Vechiul Testament despre marele preoți, să expunea. Adică nu știu dacă își permitea cineva să intre așa cu nebăgarea de seamă, pentru că nu mai ieșea. Era legea lui Dumnezeu și așa cum spunem noi, unde e lege nu-i tocmeală. Dumnezeu este drept. Dumnezeu n-a cruțat poporul său când le-a dat niște promisiuni, dar le-a spus dacă veți asculta, dacă veți rămâne credincioși, dacă nu vă veți abate de la poruncile mele, veți avea parte, dar dacă nu veți avea parte, ci veți avea parte de lucruri. Și nouă, frați și surori, să știți că în împărăția lui Dumnezeu nu putem intra și nu putem ajunge dacă nu ne păstrăm curat, dacă nu ne uităm țintă la căpetenia desăvârșirii noastre, adică la Iisus, în care spune cuvântul lui Dumnezeu care l-am citit, ca unul care a fost ispitit, spune, ca unul, căci nu avem un mare preot care să n-aibă milă de slăbiciunile noastre, ci unul care în toate lucrurile a fost ispitit ca și noi, dar fără păcat. Ca și noi a fost ispitit, dar fără păcat. Diferența între el și noi este că noi avem greșeli și de aceea Apostolul Ioan, în 1 Ioan, în capitolul 2, cu versetul 1, ne vorbește niște lucruri minunate și ne vorbește despre lucrul acesta. Copilașilor, vă scriu aceste lucruri ca să nu păcătuiți, dar dacă cineva a păcătuit, avem la Tatăl mijlocitor pe Iisus Hristos cel neprihănit.
copilașilor, vă scriu aceste lucruri ca să nu păcătuiți. Cumva este de dorit să nu greșim, să nu păcătuim, dar suntem pe pământul acesta și adeseori ajungem în care vedem că am greșit. Ce să facem? Cel rău, dacă ai greșit, spune în seara aceasta, nu te poți apropia de cina Domnului. Ai greșit, uite, ai scăpat. Iubiții mei, frați și surori, astăzi, dacă auzi glasul lui Dumnezeu, spune tot în Evrei, nu-ți împietri inima. Nu-ți împietri inima. Astăzi, știi ceva, încă cât mai suntem aici, încă cât eu mai vorbesc, tu trebuie să te duci, așa cum ne îndemnam la timpul de rugăciune, la momentul în care să ne cerem iertare și să te duci plin de încredere, că El e unul singur care ne poate învrednici în seara aceasta să ne apropiem de trupul și de sângele Domnului Iisus. Domnul nostru Iisus Hristos, care șade la dreapta lui Dumnezeu, El este mijlocitor. El este mijlocitor, este încă acela care mijlocește pentru tine, pentru mine și spune, Doamne, mai lasă-l, își întinde palmele sale pline, care în palmele sale sunt semnele cuilor. De ce? Pentru că când vedem într-o împrejurare, când Domnul Iisus intră la ucenici și ucenicii, ca să spune, uitați-vă, semnele cuilor au rămas. Avea un alt trup, Domnul Iisus, după ce a înviat cu un alt trup, un trup în care ei erau încuiat, vedem scena aceea că erau încuiate, erau toate asigurate și Domnul Iisus dintr-o dată o stat în mijlocul lor, dar semnele au rămas și întotdeauna văd lucrul acesta, așa cum spune Ioan aici, văd pe Domnul Iisus care pentru Cristi Iov va spune, Tată, pentru El a murit. Iartă-l, a murit, se va îndrepta. Întotdeauna spune cine aș citea la timpul de rugăciune, dacă ne mărturisim fără de legea și dacă El este drept să ne ierte, dacă ne și lăsăm lucrurile pe care am greșit, am păcătuit, problema este să mă lasă de ele. Problema este la mine, nu e la El. Domnul Iisus mijlocește pentru tine și pentru mine și spune, tu trebuie să te îndrepți. Nu este cumva soluția stă la noi. Soluția este cumva la îndemâna noastră ca noi să îndreptăm viața și să o îndreptăm după cuvântul lui Dumnezeu, dacă vrem să ajungem în împărăția lui Dumnezeu. Iubiții mei, frați, nu ne jucăm cu lucrurile acestea. Lucrurile acestea sunt sfinte și așa cum ne spune, nu știm. Știi tu că mâine mai poți fi în viață? Eu nu pot să-mi garantez mie. Eu nu știu ziua de mâine ce va aduce, nu știu dacă Dumnezeu la noapte mă poate chema la El. Câți nu s-au culcat și nu s-au mai trezit niciodată? Câți n-au făcut lucrurile acestea? Poate ești tânăr și cunoșteam odată într-o prejurare un om plin de viață și era tânăr și într-o perspectivă și s-a dus să se odihnească și nu s-a mai trezit. Nu s-a mai trezit. Oricând îți poți. De aceea, tu oricând trebuie să fii pregătit. Astăzi, cât să zici astăzi, tu te duci înaintea lui Dumnezeu, te smerești și spui, Doamne, am greșit. Poate că înainte de a veni la biserică ai avut un schimb de cuvinte cu soția ta sau cu un copil și poate cel rău îți va aduce aminte, uite ce ai făcut, cum să te apropii, e o lucrare sfântă. Dar tu trebuie să te apropii prin credință, tu trebuie să te apropii prin a-ți mărturisi lucrurile și a lua juruință înaintea lui Dumnezeu, Doamne, ajută-mă să nu le mai fac. Spuneau frații și Apostolul Pavel spunea, pot totul în Hristos care mă întărește. Nu putem singuri, când ne ducem singuri, atunci să știi că suntem victime sigure pentru cel rău. Întotdeauna când te duci singur, când te duci pe puterile tale, pe înțelepciunea ta, pe priceperea ta, vei fi o victimă sigur. Dar când te duci, ca și David, te duci, eu vin în numele Dumnezeului Celui Preanalt. Când te duci în numele Dumnezeului Celui Preanalt, vei avea cu siguranță victorie, vei fi un învingător. Noi nu suntem învinși sau niște oameni care să fim plini de frică. Iubiții mei, frați și surori, noi trebuie să avem cumva, să avem în noi puterea care Domnul Iisus le spunea ucenicilor.
vă spun să nu vă îndepărtați, înainte de a primi puterea, să nu vă depărtați de Ierusalim până nu veți primi o putere care va fi în voi și cu voi. Și atunci când este puterea aceasta cu noi, am trebuit întotdeauna, văd frați în care se înspăimântă, care se clatină. Am vrea să fim plini de încredere în Dumnezeul care îl slujim. Am vrea întotdeauna Dumnezeu să ne ajute să nu mai cumva stăm așa în lucrurile în care să ne clătinăm. Oare poate? Întotdeauna cuvântul acesta poate l-a afectat, nu l-a afectat, l-a costat pe cel mai mare om care se vorbea aici despre Moise. Prin cuvântul acesta nu a spus nimic altceva. Uitându-se la popor, uitându-se la nemulțumirea poporului, la răzvrătire, la toate lucrurile, uitându-se la popor, fără să se uite, fără să facă ce Dumnezeu îi spune. Întotdeauna Dumnezeu să ne ajute să facem ce Dumnezeu ne spune. Dumnezeu i-a spus atunci în împrejurarea lui Moise, vorbește-i stânci. Și el poate că ascultând, nu știu, am zis întotdeauna lucrurile, n-am înțeles cumva că era omul lui Dumnezeu Moise, un om care Dumnezeu a vorbit gură către gură. Și poate că, am zis, ca și Moise, pot fi și eu oricând, în care să n-ascult de ce spune Dumnezeu și să cumva mă uit în lucrurile care le văd și atunci mă tulbur și atunci nu mai împlinesc ce Dumnezeu îmi spune să împlinesc. Lui Moise spune, vorbește. Moise n-a vorbit și Domnul Iisus și a lovit cu toiagul pe care au făcut. Atâtea ori folosim lucrurile pe care le-am mai făcut și zice, a mers așa. Întotdeauna Dumnezeu are alte soluții pentru problema ta și problema mea și alte lucruri pe care le poate rezolva o problemă. Întotdeauna noi avem ceva ca un șablon, doar așa se rezolvă un lucru. Nu, se rezolvă diferit. Stai la îndemâna și la sfat cu Dumnezeu, mai bine spus. Stai la sfat cu Dumnezeu, întreabă-L pe El și soluția pe care El ți-o dă, pune-o în practică. Nu sta pe gânduri nicio clipă să faci. Pune-o în practică, că dacă Moise ar fi pus în practică ce i-a spus Dumnezeu să vorbească, n-ar mai fi fost oprit de Dumnezeu. Și era în niște versuri ale unei poezii, spunea, cât s-a căit și Moise, văzându-se înfrânt, de singur lucru. Putea voi oare apă să vă dau din stâncă? Deci cuvântul acesta l-a oprit pe Moise să intre în țara Canaan și a stăruit de Dumnezeu. Să știți, ca unul care a vorbit cu Dumnezeu, a stăruit. Și când Dumnezeu hotărăște ceva, să știți că El nu trece, e un Dumnezeu drept, sfânt și un Dumnezeu care nu se întoarce din lucruri, altădată nu se întoarce, altădată se întoarce. Vedem în Sfânta Scriptură că dacă în diferite împrejurări, că Dumnezeu se întoarce, spune, îmi pare rău de răul pe care am vrut să-l fac acestui popor care era un popor care îl trimite pe Iona. Și Dumnezeu în momente cu Moise, Dumnezeu a spus, Moise, ajunge, i-a spus într-o împrejurare, ajunge, nu mai stărui, să știi, uite, du-te pe vârful muntelor, privește țara, în ea nu inți, e clar, am spus și ce spune Dumnezeu este drept. De ce, frați și surori, trebuie să vedem și latura aceasta a lui Dumnezeu. Dumnezeu este bun, îndelung răbdător, dar să nu uităm că este și un foc mistuitor. Să nu uităm că e Dumnezeu în dreptatea Lui. De aceea cumva să ne treacă prin minte, să intrăm la judecată cu Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu în dreptatea Lui, un om care era neprihănit, Iov era neprihănit, un om care ducea o viață de sfințenie, care să ferea, să îndepărtase de păcat, care își ducea o viață plină cumva de frică și de temerea a lui Dumnezeu, omul acesta în împrejurări în care prin ce a trecut el a avut anumite lucruri și Dumnezeu îi spune lui Iov, încinge-te, stai înaintea mea, eu te voi întreba și tu să-mi răspunzi. Când am făcut eu, unde erai? Și când începe să-l întrebe pe Iov ce face? În toată neprihănirea lui Iov spune, mă pocăiesc în sac și în cenușă. Mă pocăiesc în sac și cenușă. Doamne, ajută-ne să ne pocăim. Pocăința, cred că cu toții știm, este un proces
care de când am încheiat în legământ cu Dumnezeu, el continuă toată viața și Dumnezeu să ne ajute ca toată viața să fim într-o luptă în care să îndreptăm lucrurile care încă nu le-am îndreptat. Și Dumnezeu să binecuvinteze, mă bucur cum urmăream lucrurile, nu știu dacă dintre cei care au încheiat un legământ cu Dumnezeu, acum cred că 3 săptămâni, 2 cel puțin îi văd aici, Dumnezeu să-i binecuvinteze, e un lucru minunat să vă apropieți și să luați din cina Domnului. Lucrurile pe care vă spun ceva, vă mărturisesc. În momentul în când am primit botezul și chiar în ziua aceea am luat, era ceva înălțător. Lucrul acesta și întotdeauna am să rămân cu acel sentiment. E ceva înălțător și ceva suprem, că ai parte, că ne hărăzește Dumnezeu. Dacă în seara aceasta ai ajuns aici, ai parte de bunătatea și dragostea lui Dumnezeu. O bunătate pe care doar vreau să amintesc a lui David, care a avut să cânta cântarea și o cântau copiii despre acel Mefiboset în care omul care era un loc și în care David făcuse o promisiune lui Ionatan și promisiunea trebuia să o împlinească pentru că Ionatan i-a cerut ceva lui David. Dar eu cerut ceva, acum spune, când vei ajunge, știu că vei ajunge, dar când vei ajunge să te porți cu casa mea, ca și bunătatea lui Dumnezeu. Într-adevăr, bunătatea lui Dumnezeu se vede prin faptul că chiar dacă ești un loc, chiar dacă ai anumite lucruri, ai parte de lucruri frumoase. Și îi spunea acestui când l-a adus, înainte de a aduce, tremura, s-a aruncat cu fața la pământ omul acesta, dar îi dă o veste minunată. O să am făcut o promisiune tatălui tău și tu totdeauna vei sta și vei avea locul tău la masă cu mine. Ce minunat! Când seara aceasta avem loc la masă cu Isus. El este aici, El își dorește mult să mănânce cu noi, El își dorește mult și de aceea cred că ne-am dorit și noi și ori de câte ori, iubiții mei, să ne pregătim pentru cina Domnului. Să nu facem lucruri în așa fel încât să nu ne pregătim sau să nu luăm cu băgare de seamă, pentru că în Corinteni ne vorbește cuvântul așa de frumos. Fiecare să se cerceteze pe sine însuși și așa să ia. De aceea, dorința lui Dumnezeu este să luăm toți. Dar dacă în lucrurile pe care tu te cercetezi, nu le vezi și cumva te osândește cugetul, te oprești, dar să ai dorința întotdeauna, să nu cumva să spui, nu pot. Sunt oameni care spun, iarăși am greșit și luna aceasta, nu mă apropii și trece și amână. Amânarea ta nu duce la bine și nu-i spre pocăință și cumva facem lucrurile care îi place celui rău, în care să amânăm să ne întoarcem, să amânăm să punem capăt lucrurilor care nu sunt bune din viața noastră. Dumnezeu să ne ajute la lucrul acesta, să punem capăt și în seara aceasta, printr-o juruință luată cu toată responsabilitatea. Întotdeauna spun, îți faci o juruință, dar cu toată responsabilitatea că o faci nu unui om, ci o faci lui Dumnezeu, la unul care cunoaște, așa cum se spunea la ora de rugăciune și Psalmul 139, care ne cercetează, de departe ne pătrunde gândul, ne cunoaște, nu ne putem da drept alții, ca o femeie care s-a dus, schimbându-se de haine, s-a dus crezând că, și omul lui Dumnezeu spune, intră. O, iubiții mei, frați și surori, să facem toate lucrurile acestea cu băgare de seamă, cu înțelepciune, cu sârguință, apropiindu-ne și de aceea spun, dacă în seara aceasta poate te frământă lucruri, mai este prilejul în care vom mai face o rugăciune, în care să ne cercetăm și după care ne vom ruga pentru aceste lucruri mărețe. Ne aducem aminte despre moartea, cina Domnului, când totdeauna privim acesta, ne aducem aminte despre moartea, pentru că așa am citit în Luca, ori de câte ori faceți, spre pomenirea mea, adică ne aducem aminte că Domnul Iisus a murit, că Domnul Iisus s-a dat pe sine ca jertfă de răscumpărare, o jertfă fără pată, o jertfă fără de cusur și s-a dus în lucrurile în care cei care erau mari preoți se duceau o dată pe an
Domnul Iisus ne face lucrarea aceasta, spune că avem intrare slobodă la Tatăl prin Domnul Iisus, prin jertfa Lui. Putem intra și noi și suntem. Apostolul Petru, și vreau să mă apropii de încheiere, Apostolul Petru, voi sunteți un neam ales sfânt, o preoție deosebită. Dumnezeu să ne ajute la lucrul acesta, să știm că suntem un neam ales de Dumnezeu și suntem o preoție deosebită. Suntem preoți acolo unde Dumnezeu ne-a rânduit în casele noastre. De ce mă opresc aici? Cu dorința ca să ne apropiem și cu dorința să o facem cu multă băgare de seamă lucrarea aceasta și cu multă atenție, fără să facem ceva în care, pentru că oricine mănâncă într-un chip nevrednic sau socotește lucrul acesta ca și cum ar fi oameni care, nu vreau să spun denumirea ortodoxă, în care oameni care se duc și se împărtășesc, așa cum îi zice, mă duc, mă împărtășesc și trebuie să mă împărtășesc. Nu, lucrarea aceasta este o lucrare deosebită, trebuie să ne împărtășim, trebuie să mâncăm din trupul și din sângele Domnului Iisus, dar trebuie să o facem cu atâta mare băgare de seamă, încât să deosebim lucrurile acestea. Nu este o pâine oarecare. Poate ne întrebă, eu întotdeauna îmi spun, când Domnul Iisus a luat o pâine și ne-a dat exemplu, după ce a mulțumit lui Dumnezeu și a binecuvântat-o, a dat-o ucenicilor, bă, luați, mâncați, acesta este trupul meu. Ea va rămâne o pâine, dar întotdeauna în mintea mea trebuie să știu că mă apropii și așa cum Domnul Iisus le spunea, luați, mâncați, acesta este trupul meu. Sunt niște cuvinte care trebuie să-mi răsune. Eu fac lucrul acesta și trupul acesta este sfânt. Asta înseamnă că și eu trebuie să trăiesc în sfințenie, și eu să trăiesc în curăție și toate lucrurile acestea. Nu că sper, totdeauna ne dorim și tindem să trăim în curăție, în sfințenie, apropiindu-ne cu multă băgare de seamă, pentru că e o lucrare minunată și un prilej de bucurie, de sărbătoare. În astăzi e o sărbătoare, apropiindu-te de cina Domnului e o sărbătoare și totdeauna trebuie să fie o sărbătoare pentru tine și pentru mine. Amin.